Bună și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă prezint parfumul de la Avon If Become. Dar înainte de a începe, nu uitați de abonare, clopoțel și un like dacă vă place ceea ce vizionați. În catalogul numărul 2 de la Avon a apărut această minunăție, un parfum foarte plăcut, un parfum de primăvară și vară, If Become. Uitați cât de frumoasă este această cutiuță. Și imaginați-vă că această cutiuță împreună cu ujnur alb cu roșu poate fi făcut cadou, un cadou superb pentru doamnele și domnișoarele din viața dumneavoastră. Haideți să vedem și sticluța și să vorbim despre parfum. Sticluța este o minunăție. Uitați cât de frumoasă este sticluța. Sticla este din sticlă. Acest capac, din păcate, este din plastic, dar arată superb și haideți să vorbim totuși despre parfum. Este un parfum floral fructat, foarte feminin, perfect pentru această perioadă de trecere din anotimpul rece spre cel cald, dar îl văd purtat și vara, mai ales la începutul verii sau în serile de vară. Este un parfum dulce, dar în același timp și fresh, deși nu pot spune că da, dacă vă plac parfumurile dulci, clar, acesta este un parfum dulce. Sau dacă vă plac parfumurile foarte fresh, acesta este un parfum fresh. Nu, este cam 50-50, este un parfum foarte plăcut. De aceea vă spun că ar putea fi foarte bine făcut cadou, pentru că este un cadou safe, este un parfum feminin și tineresc. Haideți să vă spun puțin și despre note. Are așa, măr roșu, spun cei de la Avon, care dă acest măr roșu, dă un miros curat și energizant. Da, cred că de aici vine acea notă de fresh. Apoi, are un acord butterfly, spun cei de la Avon, un acord olfactiv unic, aflat în inima piramidei olfactive, cu rol de a pune în evidență celelalte note. Deci este ceva progresist, ceva frumos, ceva nou. Și mai are așa, gardenie, ei zic de august, care dă acel miros de floral. Eu consider că aici mai sunt și alte note florale, nu numai gardenie. Și ca bază este listat lemn de cedru de atlas, care dă un miros mult mai cald și fin. Pe total, este un parfum floral fructat de primăvară, feminin, tineresc, cu un siaj în prima oră mai puternic, apoi la nivelul pielii și, din păcate, pe pielea mea nu ține mai mult de 3 ore, haide, maxim 4 ore. Nu este vina parfumului, este vina mea, pentru că toate parfumurile din categoria Yves de la Avon pe mine nu țin. Îmi plac la nebunie, îmi plac aceste parfumuri de, să zic, chiar îmi plac mult, mult de tot, dar din păcate nu țin pe pielea mea. Am încercat să îl folosesc. Vedeți că deja l-am folosit și totuși este nou în colecția mea. Am încercat când a fost mai cald, când a fost mai rece, nu ține mai mult de 3 ore. Și îmi pare așa de rău, dar o să-l port în în geantă, pentru că are o formă foarte frumoasă și merge bine pus în geantă. Și o să mă pulverizez și o să-l pulverizez când am nevoie. Dar vă sfătuiesc, așa cum fac de fiecare dată, să-l încercați. S-ar putea ca pe pielea voastră să țină mult mai mult. Și haideți să vi-l prezint și în catalog. Îl puteți găsi acum în catalogul C2 Avon la prețul de 85 de lei. Vă sfătuiesc să cumpărați, dacă doriți, setul împreună cu crema pentru corp. Setul costă 89 de lei, dar așa cum v-am spus,
încercați-l. Și, pentru a-l încerca, puteți cumpăra varianta de 10 ml, care este acum la 17 lei, sau puteți cumpăra o mostră de 1,5 ml la 4 lei. De la reprezentanții voi, de reprezentanții voștri de la Avon, sau, dacă sunteți reprezentanți, îl luați și cu reducere. Este un parfum foarte plăcut și un parfum care poate fi făcut cadou. Uitați cât este de frumos și de deosebit. Chiar merită a fi pus pe toaleta unei doamne sau domnișoare. Vă mulțumesc, pe măsuța de toaletă am vrut să spun, scuzați-mi, pe măsuța de toaleta unui doamne și domnișoare. Vă mulțumesc mult că a stat cu mine până la sfârșit. Aș dori să-mi scrieți în comentarii dacă l-ați încercat, care este părerea voastră și chiar mă interesează foarte mult cât persistă pe voi. Vă mulțumesc, vă îmbrățișez, scuzați-mi dacă m-am bâlbuit un pic. Și vă îmbrățișez cu mare, mare drag și vă doresc o primăvară superbă. Pa, pa!